Salutare acvariști și acvariste! Suntem împreună cu Radu și azi o să vă arătăm un acvariu cu ciclide și niște beta care sunt mai special în felul lor și Radu o să ne explice o grămadă de detalii interesante. Fără să lungim prea mult vorbăria, hai să facem turul acvariilor. Followerii tăi faptul că am 4 maternități în momentul de față atașate acvariului. Sunt ciclide. Ciclidele, una dintre caracteristicile lor e că dacă se simt relativ bine în acvariu, se reproduc și acestea ar fi pontele pe care a trebuit să le păstrezi, pentru că, ok, dacă descoperi la timp foarte repede că femela păstrează icrele în gură, le scot și le arunc. Dacă deja se formează pui, mi este milă oarecum și le păstrez. Am undeva la vreo 100 de pui, cred. Deci, pentru cei care nu au experiența, astea ar fi maternitățile și asta, da? Da. Deci mai avem o maternitate aici. Cred că sunt cam 40 de pești. Acvariul este de 200 de litri. Este un acvariu clasic, nu este un acvariu dedicat sau special pentru ciclide. Acvariile pentru ciclide ar fi o idee mai scunde pentru lățimea pe care o au, dar spațiul m-a determinat să optez pentru acest format. Acvariul de 200 de litri, cum am spus, real, practic ar avea 170, nisipul și pietrele probabil încă vreo 10 litri, deci undeva la vreo 160 de litri, sunt cam 4 litri de apă de pește. Asta nu înseamnă că este ideal. Suprapopularea este o idee cam mare pentru un acvariu de ciclide normal, dar am fost silit să desființez un al doilea acvariu și să pun toți peștii în acest acvariu. Apa se prezintă destul de bine, spun eu, contrar a ce se publică și se vehiculează pe piață. Filtrarea mea este undeva la vreo 4 ture pe oră. Se spune în general că pentru ciclide ar trebui să fie de 8-10 ori. Sunt doi factori care influențează de fapt și de drept o filtrare biologică efectivă. Una ar fi viteza de rotație a apei în acvariu, care la mine este de doar 4. Cea de-a doua ar fi volumul de material filtrant. Sunt ceva particule prezente în apă, nu este chiar crystal clear, este suficient de clară, spun eu, pentru a te bucura de un acvariu relativ frumos. Am optat pentru a folosi cât se poate de mult material filtrant. Aici o să fie o teorie pe care o să o discut cu Ciobi mai încolo puțin. Eu am, practic, în prezent, la momentul de față, undeva spre 3 litri, poate chiar mai mult, spre 4, de material filtrant pe 100 de litri de apă de acvariu. Aici sunt câteva teorii referitoare la partea de material filtrant. Eu am testat-o pe aceasta și mi s-a părut super ok și funcțională pentru mine. Peștii sunt în regulă. Unii dintre ei mai prezintă mici urme de leziuni, dar este inerent într-un acvariu cu ciclide. Cine are știe că se bat foarte mult. Mortalități, dacă am, știu și eu, un pește la 2-3 luni, este din cauza că s-au bătut, intră în perioada de reproducere și câte unul mai cade victimă. Au destul decor pus cât să se poată feri, dar în momentul în care devin foarte mari, acest lucru este cam imposibil într-un acvariu de dimensiunile astea și se mai întâmplă să mai și moară din ei. Mândria în acvariul acesta e un pește care este chiar foarte, foarte comun. Este masculul acesta de estere care are cam 7 ani. El, practic, este responsabil cu continuitatea pasiunii de pentru acvaristică. Am și cresc pești cam din 96. Am făcut și eu o grămadă de greșeli și de prostii de-a lungul timpului, dar spunem că experiența și răbdarea m-au făcut să păstrez vie această pasiune pentru acvaristică. Pasiune care este frumoasă, câteodată este costisitoare, mai ales dacă ești la început și mai ales dacă nu știi exact ce se potrivește pentru tipul de pești pe care vrei să-l păstrezi. Mie mi-au plăcut întotdeauna ciclidele africane, am preferat ciclidele de lac,
și nu cele de râu, de genul Cribensis, parcă și ăla e ciclida africană de râu, sau cel mai cunoscut Hemicromisul ifalili, care arată frumos, se cresc în perechi, dar în perioada de reproducere cam trebuie să-i ții singuri în acvariu pentru că declanșează iadul pe pământ. De ce am optat pentru Mbuna? Sunt pentru că, ok, ceilalți mai prezenți la noi au Lonacara pe piață, au nevoie de acvarii mult mai mari decât cel pe care l-am eu. Ar trebui să aibă măcar 1,5 m lungimea, acesta are 1 metru, pentru că sunt pești care cresc foarte mult, al doilea se colorează mult mai greu decât Mbuna, arată poate mult mai spectaculos când sunt mari, dar trebuie să ai răbdare, spațiu și, în general, în acvaristică se merge pe, aș vrea să arate foarte bine, foarte repede. Mentenanța acvariului este obligatorie pentru toți cei care vor să se apuce de acvaristică. Altfel riști să ai o chestie care provoacă dezgust față de una care... Deci nu se ajungă bine nici pentru tine, nici pentru pești și exact. E mai mult o povară decât o plăcere. Exact. O chestie ciudățică pentru acvariile cu ciclide, dar am constatat că ajută, ar fi prezența plantelor. Într-adevăr, ele nu arată spectaculos. Nu arată spectaculos din două motive. Una la mână sunt exclusiv Anubias. Sunt, cred că, 2 sau 3 varietăți de Anubias prezente în acvariu. Ciclidele africane le rod, nu le prea plac. Nu au un gust foarte atractiv pentru ele față de alte plante, dar ei le distrug. Verdele prezintă interes, nu? Da. Cum de reușesc să supraviețuiască? Sunt poziționate în partea de sus a acvariului, unde nu prezintă la fel de mult interes și ajută mai mult la ferirea, protejarea de agresiune decât la aspect. Ciclidele africane sapă în permanență. Aici putem să vedem o groapă interesantă. Exact. Și în partea cealaltă e una. Ei sapă și își formează grote unde se împerechează sau își creează ei teritoriul propriu. Dacă planta e în zona respectivă, planta va fi distrusă urgent. Am mai avut, sunt câteva dintre ele care arată destul de rău. Au căzut pietrele cu plante și nu le-am văzut decât târziu. Și peștii și-au făcut damblaua și le-au făcut franjuri. O altă particularitate care pentru mine a mers, într-adevăr, suprapopularea este bună pentru acvariile cu ciclide. Se dispersează agresiunea? Se dispersează agresiunea. Decorul ajută la chestia asta și pentru a nu se forma, ierarhie se formează. În orice acvariu cu ciclide, în cam primele 2 săptămâni, se formează o ierarhie. Cine este șeful în acvariu, care sunt următorii. La mine, masculul cel mai bătrân este și șeful acvariului. Este un șef relativ blând, nu este foarte agresiv cu ceilalți. E un fel de pacificator, dar la fiecare schimb săptămânal de apă le mut decorul. Deci nu arată 2 săptămâni la felul în care sunt aranjate pietrele. Asta îi face să rămână în permanență curioși. Un pește anume nu își va păstra un teritoriu chinuindu-i pe ceilalți să nu-i lase să se apropie de zonele respective. Asta am constatat-o că mi-a mers mai bine decât să păstrez decorul în aceeași poziție în fiecare săptămână. Ceea ce face și acvariul să arate diferit de la săptămână la săptămână și este într-un fel bine. Marea majoritate sunt niște Mbuna. Caracteristica lor principală este să sape și să se ascundă prin grote. A doua categorie de pești ar fi Aulonacara. Am 6 firefish. Ei sunt pești care preferă zonele deschise. Ei au tras paiul scurt la faza asta pentru că au foarte mult decor și nu este o chestie care le place lor foarte mult, dar s-au obișnuit. Mâncarea pe care le dau este combinată, în general. 2/3 preponderent vegetale, 1/3 pe proteine. Aulonacarele sunt pești care au nevoie de proteine foarte multă, ceilalți au nevoie de vegetale foarte multe. Peștii știu din culorile granulelor cam care sunt pentru ei, se descurcă să-și recunoască mâncarea și vor mânca fiecare ce le trebuie. Să revin un pic la plante, am spus că nu arată bine din 2 motive. Unul ar fi peștii, cel de-al doilea ar fi
Anubias nu are nevoie de cât timp le las eu lumina pornită. Sunt predispuse să formeze alge. Le las lumina mai mult pentru că vreau să mă bucur de acvariu cât mai mult timp din zi și ținta la mine nu a fost niciodată să cresc plante. Sunt întotdeauna să cresc pești. Plantele ajută la filtrarea biologică și la formarea unui fel de buffer tampon pentru substanțele nocive, fiind foarte mulți. În momentul hrănirii ajută să nu cumva să am vreun spike de amoniac sau amoniu. N-am știut niciodată, sincer să fiu. Știu că e diferență între nivelul de pH din apă, care e amoniac și care e amoniac. pH-ul, din câte știu, pH-ul ridicat favorizează producția de amoniac, care e mai toxic, și pH-ul scăzut la producția de amoniu. Da, și nu am nici nitriți. Nitriții mei sunt 0, amoniac la fel, amoniac 0. Nitrații, într-adevăr, sunt în nivel, se formează la nivel de săptămână destul de repede. Singura soluție viabilă, pe lângă ce mai consumă plantele, este schimbul de apă și am grijă să schimb apă permanent. Ce cantitate de apă schimbi? Deci ar fi cam 160 de litri efectiv, cred că schimb cam 100 în fiecare săptămână. Și asta are în jur de 2-3 din... Da. Apa o tratez. Deci știu că sunt foarte mulți acvariști care folosesc direct apă de la robinet, nu pun niciun fel de declorinator sau ceva în el. Sincer, având în vedere cantitatea de pești pe care o am, nu vreau să risc absolut deloc să îmi dau peste cap, eventual deciclez filtrele. Clorul sau cloramina, depinde acum ce folosesc autoritățile locale pentru apă, poate să-ți omoare bacteriile din filtre sau să ți le reducă drastic și în cazul în care acvariul este suprapopulat, asta se poate traduce urgent în decesul la mulți pești. Eu îi am de ceva vreme, deja unii sunt chiar foarte bătrâni pe care i-am luat deja mari și sincer îmi plac și n-aș vrea să renunț. Aici fac o mică paranteză, ce am observat când făceam eu schimburi de apă din astea urgente, fără declorinator, era că a doua zi și a treia zi deja aveam apa cețoasă. Deci asta e primul semn că ai făcut ceva rău la sistemul de filtrare sau la colonia de bacterii. Da. Și dacă ai noroc, atunci o să fie singura problemă. Însă dacă, așa cum a zis și Radu, dacă ai foarte mulți pești, atunci poți să ai multe decese. Păi, atunci ți-am zis, mutat cam de un an aici. Am venit cu acvariul din locația veche. Aveam doar masculul de estere, care are cam 7 ani. În acvariu am cumpărat decor nou, apa am tratat-o când am reînființat acvariul. Am lăsat, să zic, natura să-și urmeze ciclul, având la dispoziție 200 de litri de apă. Nu făceam schimburi de apă foarte mari, filtrele s-au ciclat corespunzător în cam vreo lună, o lună și un pic, dar am adus o grămadă de pești din afară. Acvariul fiind ciclat totuși, nu a făcut față. Încărcătura de bacterii din filtre nu a fost suficientă și undeva la vreo 2 săptămâni a trebuit să schimb zilnic undeva la 30% din apă ca să fie oarecum aspectuos. Am tratat apa respectivă și cu o substanță care aduna suspensiile din apă. Imediat pot spune și ce substanță era. Nu vreau să fac vreun fel de reclamă, n-am niciun fel de treabă, dar am mers. E unul dintre produsele de la Dennerle care pentru mine a funcționat. Făcea apa din alburie cețoasă, cum a spus Joey mai devreme, albă. Arăta super bine. M-a ajutat, am consumat destul de mult și m-a costat această greșeală destul de mult. Am știut că am făcut de la început o prostie, speram să nu fie la fel de atât de mare, dar a fost. Am învățat niște chestii, în sensul de eu tratez apa cu declorinatorul de la JBL. Ei nu specifică chestia asta, cât trebuie să lași declorinatorul în apă. Cam toți spun că instant poți folosi apa. Nu este chiar așa. Asta am găsit-o folosind un alt produs pentru colonizarea mai bună cu bacterii și scăderea nivelului de nitrați. Produsul se numește la fel, nu este reclamă, pentru mine a funcționat, dar
urmând la literă instrucțiunile de la producător. Am folosit denitrol, care scade nivelul de amoniac și de nitriți, și fiind oarecum o cultură vie, pe ea spunea a se folosi în apă în care a stat cel puțin o oră cu declorinator în ea, pentru că altfel substanța respectivă nu își făcea deloc efectul. După vreo 2 săptămâni sau 3, acvariul a reușit să ajungă la nivelul de bacterii suficient cât să nu mai am niciun fel de problemă cu nitriții și amoniacul. Nu știu dacă se pot vedea foarte bine. Am un Eheim Classic care practic are un flux de doar 440 de litri, ceea ce este, din punctul meu de vedere, extraordinar de bun la gama clasică de la ei. Este că au capacitate de mediu de filtrare de 3 litri și în spate mai am un JBL 902, 900 de litri pe oră, cu 4,7 capacitate de material filtrant. Capacitatea de material filtrant este prima chestie la care mă uit la orice fel de filtru. A doua, evident, economic vorbind, câți wați consumă, și pentru mine ăsta e cel mai important aspect, wați per litru de material filtrant. Am 7,7 litri de material filtrant la 160 de litri. Cei care vreți să vă luați Eheim, eventual să vă gândiți să aveți și robinet de decuplare, o să vă facă treaba mult mai ușoară atunci când trebuie să curățați filtrul. Exact. E o chestie, sincer, care în măsura în care trebuie să faci mentenanță, te ajută să nu pierzi foarte multă apă prin casă, să trebuiască sau să fii ajuns în situația să-ți strici parchetul sau chestii de genul, sau să strici mobilierul. Sunt extraordinar de bune cele cu 2 cuple care fac mentenanța foarte ușoară. În scurt, ar fi la 160 de litri de apă efectivi, 7,7 litri de material filtrant, ar fi undeva la 1300 și ceva de litri la cei 160. Sună bine, sună spre 10, cum se vehiculează. Ce am făcut eu a fost să folosesc material filtrant de calitate. Nu vreau să mai spun acum numele de firme, dar orice forum de acvaristică vă va spune care sunt cele mai bune produse în domeniu. Particularitatea fiind, am ales materiale filtrante de top cu dimensiunea cea mai mică. Și am umplut ambele filtre. Ce a însemnat asta? În parametri fizici, filtrele mele practic cred că și-au înjumătățit nivelul de retur de apă. Deci dacă la 1330 de litri ar fi fost goale, că practic așa sunt făcute toate măsurătorile, cu filtrele goale, umplându-le cu material filtrant de dimensiune foarte mică, s-a cam redus la jumătate volumul de apă schimbat. Ceea ce ar însemna undeva la vreo 700, 160 de litri de apă, să zicem că ar fi undeva rotunjit la 4 ori este returnată apa. Am avut și am și 2 prefiltre, din păcate mobilierul nu-mi permite să folosesc decât unul. Am renunțat temporar la unul la prefiltru, ajuta să nu mai fie chiar atâtea particule în apă, pe motiv că, din dorința de a nu lăsa furtunele prea puțin strânse, l-am strâns pe atare și niște dințișori care blochează furtunul s-au rupt și m-am trezit într-o zi când schimbam apa că începe să-mi curgă apă în casă, pentru că au cedat respectivii dințișori. Am sunat de unde cumpărasem prefiltrul și mi s-a spus sec că, fiind un produs mecanic, nu comportă garanție conform legii din România. Am înțeles de ce, prostia a fost a mea, exclusivă, nu a lor. E un produs mecanic, dacă îl forțezi, s-ar putea să cedeze. La mine a cedat. Mi-am cumpărat piesa de schimb, dar încă nu am apucat să-l montez la loc. Atunci apa ar fi chiar mult mai clară decât este acum. În ceea ce privește peștii, bineînțeles am pornit cu speciile clasice. Ar fi estere. Acesta este masculul. Acesta este masculul, deasupra lui este o femelă. Socolofii albastru, acum pe piață sunt foarte mulți varietatea albino. Nu știu de ce, mie îmi place mult mai mult versiunea clasică albastră decât cea albino. Aici în față este o femelă de Gold Cavanga, Pseudotrophus, este F1, asta înseamnă că este din părinți direct sălbatici. Mai am doar o femelă, am avut 3 femele și 2 masculi. Într-un alt acvariu în care
am avut oarecum pui cumpărați, dar în timp ce se dezvoltau și începeau să devină agresivi, au căzut victime pe rând. Se pare că sunt foarte blânzi. Apoi am Pseudotrophus acei Ngara. Acestea sunt femele, masculul este acesta, este un pic mai albăstrui. Alți pești ar fi Pseudotrophus williamsi și aceștia sunt F1, sunt din părinți sălbatici, sunt 5. Masculii când vor deveni adulți vor fi maro cu buzele albastre, femelele vor rămâne cu același pattern ca acum. Am câțiva 5 sau 6 firefish. Ce mai am? Am tradiționale Caeroleus, este un mascul foarte bătrân pe care l-am cumpărat. O femelă care este foarte stresată și care își pierde, este și ea foarte bătrână, își pierde galbenul intens pe care l-au când sunt pui. Încă niște femele mai micuțe. Am o familie de mascul și 2 femele de Labeotrophus trevaoase Red Top Tumbi. Masculul, la fel când va deveni bătrân, că este juvenil încă, o să fie albastru cu spatele un portocaliu aprins. Și apoi mai am niște pești cumpărați dintr-o rețea foarte cunoscută. I-am cumpărat ca Iohanii. Aceasta ar fi una dintre femele. Nu este Iohanii. Acesta e un mascul subdominant. Și acela din spate este masculul dominant. Ei trebuiau să fie Pseudotrophus Iohanii. Nu știu exact ce sunt. Arată foarte frumos. I-am păstrat în continuare. Și o ultimă specie pe care o am o pereche, literalmente, de zebra obe. Este masculul aici și femela este aici între maternități. Arată relativ spectaculos. Nu prea sunt pe piață. Nu știu de ce. Se cumpără foarte mult Aulonacara, care au un colorit asemănător. Zebra obe arată cam la fel, diferența fiind că femela și masculul cred că au undeva la jumătate de an și sunt foarte, foarte colorați. La Aulonacara trebuie să aștepți, din câte știu eu, undeva la 1 an să aibă același colorit. Peștii sunt un pic stresați acum. Filmarea o facem dimineață, lumina funcționează seara. Nu sunt obișnuiți, nu știu exact ce li se întâmplă. Le-am dat o perioadă de acomodare, dar nu a fost suficient. Da, nu a fost încă suficientă. Peștii au diferite dimensiuni pentru că au fost cumpărați în etape diferite, când i-am găsit pe piață sau când i-am găsit la diversi particulari care nu mai aveau loc suficient de ei sau doreau să renunțe la ciclidele africane. Nu am avut o problemă cu peștii. Într-adevăr, depinde și foarte mult și de speciile crescute în acvariu, dar cele pe care le-am eu, maturii, s-au comportat bine cu juvenilii, neprezentând aceștia vreun fel de pericol. I-au lăsat pur și simplu în pace. Bine, evident nu prea merg puieți de, știu, 1 cm 2 băgați în acvariu, pentru că sunt foarte, foarte mici și orice agresiune i-ar ucide, dar pești la 4-5 cm s-au descurcat foarte bine, nu au avut niciun fel de problemă. Au mai apărut, într-adevăr, probleme de agresivitate în momentul în care unul dintre juvenili devenea suficient de mare cât să încerce să-și impună teritoriul lui și dacă nu apuca la timp să se retragă de furia vreunui adult care avea teritoriul în zona respectivă, se lăsa cu victime. Asta e o chestie care ar trebui știută de la început, în momentul în care se dorește creșterea de ciclide. În orice moment te poți confrunta cu pierderi, pentru că sunt pești teritoriali, sunt pești agresivi și, în general, trebuie să ajungi la un balans. Sunt câteva specii care, din start, se știe că sunt agresive. Am făcut și eu teste și, da, sunt foarte agresivi. Sunt și foarte frumoși. De-a lungul timpului atrageau atenția cel mai mult în acvariu, dar eu, crescătorul de pești, știam că ei îmi provocau cele mai multe probleme. Ar fi exemplu Auratus, unde sunt extraordinar de frumoși, dar masculii sunt extraordinar de agresivi.
se vor bate cu orice pește din acvariu, oricât de mare este acela, până când unul dintre cei doi va deceda. Crabro, care sunt iarăși, se mai numesc comercial Bumblebee, cichlid, și cresc foarte mari, sunt extraordinar de agresivi. În momentul în care intră în perioada de împerechere, e bine să nu ai nimic în acvariu, pentru că tot ce vor prinde vor omorâ. Una peste alta, speciile pe care le am sunt relativ pașnice, coabitează destul de bine și modul de aranjare al acvariului este de așa natură, cum am spus, și schimbat foarte des pentru a nu se obișnui cu el foarte mult. Îi ajută, mai apar jurlituri pe ei, se mai freacă de decor în momentul în care vor să fugă sau chiar când dansează pentru împerechere, dar asta e oarecum normal. Dacă apa este întreținută în parametri ok și schimbată des și ai grijă ce pește duci sau ce pui în acvariu ca să nu introduci boli, ei se vindecă de la sine și duc o viață super în regulă. Decorul, așa cum arată acum, este în mare parte din pietre calcaroase cumpărate dintr-un mare lanț. Sansibar se numesc pietrele, vor fi ușor de găsit de unde sunt. Arată cum arată acum, nu mai au culoarea inițială, care era un alb aproape nenatural, pentru că se formează film de bacterii pe el. Periodic, la 2-3 săptămâni, îl curăț cu o periuță de dinți, iau fiecare piatră în parte și frecată riguros până se duce marea majoritatea depunerilor de pe ele. Să se știe că sunt pietre calcaroase, care sunt special pentru ciclide africane, nu sunt foarte bune, deși arată foarte bine, nu sunt bune pentru marea majoritate a altor pești de acvariu. Sunt ceva vivipari care nu am foarte multă experiență cu ei, preferă apă ceva mai dură, probabil pentru ei, da, în combinație. Gupii, platimorii ăștia se descurcă bine cu apa modificată de această piatră, însă marea majoritate a peștilor tropicali necesită apă moale. Exact. Și în combinație probabil cu lemn, care să scadă oarecum pH-ul, ai putea să ajungi poate la un balans. Scade pH-ul, dar nu scade conținutul de calciu din apă, Ok. asta e problema. Da, eu mă bucur de pești, sunt oarecare încântare, provoacă și au și ceva provocări în ceea ce privește înmulțirea excesivă câteodată, o problemă care în general apare la vivipari, dar în condiții bune și ciclidele sunt niște părinți la fel de prolifici. Una dintre speciile pe care le am, masculul de la Beautropheus de aici, are un bot cam de genul delfinilor. Este format special pentru a ciuguli alge de pe decor. Nu prea am foarte multe, sunt ceva pe Anubias, dar pentru el este o plăcere și este una dintre speciile care petrece cel mai mult timp ciugulind plante. Nu am introdus niciun fel de tip de sanitar, pentru că, deși foarte mulți folosesc, au acvariile chiar și mai populate decât al meu și din ce am văzut nu duc o viață foarte bună, având aripioarele în permanență ciupite foarte tare și, din punctul meu de vedere, creându-le lor un disconfort, am preferat să nu aduc și să cresc. Plus, se fac foarte mari și în măsura în care vor avea nevoie de spații de ascuns din ce în ce mai mari, vor intra în conflict cu masculii care folosesc grotele cele mai mari pe post de reședință personală, teren de împerechere și mai departe. Da, puiet am în momentul de față de la Caeruleus, de la Estere, de la Zebra OB și de la ACI Angara. Cei din maternitate? Da, cei din maternitate. Caeruleus cred că am vreo 40 și apoi sunt puțini cei de la ACI, a fost prima lor depunere. Atunci când i-am luat acum vreo 3-4 luni, cred că erau atât și au crescut la dimensiunea pe care o au acum. A fost prima lor depunere, au scos puțin pui, probabil femeia bine știa ce îi se întâmplă, dar primele încercări sunt întotdeauna mai puțin reușite decât următoarele. La fel a fost cu toate speciile, majoritatea femeilor care au produs acești pui sunt foarte mici și de la, cred că prima depunere am mai avut niște pui pe care i-am dat. Cred că de la prima depunere, unde probabil undeva la 10-12 icre din care au rezultat pui, acum cred că sunt undeva peste 20 de icre de la fiecare femelă care va depune.
am zis, sunt părinți relativ prolifici, cam o dată la o lună, femelele care au început să depună vor scoate pui. Un alt aspect pentru care, de exemplu, am optat pentru tipul acesta de pești este că și femelele sunt foarte frumos colorate. Nu la fel este pe partea de Aulonacara. Asta ar fi una dintre chestiile unde se dezbate foarte mult. Ciclidele africane, în general, sunt ținute ca acvarii all male, unde sunt numai masculi, pentru a nu exista problema de teritoriu de reproducere. La Aulonacara este foarte ușor. Marea majoritatea celor care vor ține masculi, aceștia fiind deosebit de frumos colorați. Femelele, în schimb, nu prea sunt crescute. La Ambuna poți face chiar și acvarii de all female, unde să țin numai femele pentru că sunt foarte, foarte frumos colorate. Asta nu înseamnă că nu sunt agresive și femelele, sunt și ele între ele, au fiecare, în afara ierarhiei care există în acvariu, cu mai multe specii, unde masculii se împart pe masculul dominant, șeful de tank și restul în ordine descrescătoare. Există și o ierarhie în cadrul aceleiași specii, unde va exista un mascul dominant și apoi masculi subdominanți. La fel și femele. Există o femelă dominantă pe specie și apoi fiecare specie are ierarhie și în cadrul femelelor pe fiecare acvariu în parte. Aș avea o întrebare aici legat de maternitate. Care este, adică cum sunt ele făcute? Sunt niște acvarii mici închise sau au o deschidere către afară sau e doar materialul textil pe care E doar material textil, deasupra e deschis. Poate lumea se întreabă sau cum de le țin dacă arată așa. Le dau o hrană care are ca particularitate testată, deci nu doar că producătorul spune chestia asta, se transformă într-un fel de covor de alge. Ei sunt omnivori cu preponderență vegetală și în măsura în care nu mănâncă din mâncare, formează alge pe interior și pe exterior ies sau se văd, dar pe interior sunt mai multe pe care în momentul în care ei nu au de mâncat, deci au hrană naturală asigurată, da. Și cresc foarte bine, cresc foarte repede și îmi place acest aspect, plus că îi feresc de adulți. Nu am cum să-i țin, nu mai am posibilitatea să am un al doilea acvariu în care să țin puietul. Într-o perioadă relativ scurtă o să-mi creeze probleme pentru că sunt undeva aproape de 100 de pui în maternități. Adunați cu adulții, deja o să fie o problemă ceva mai încolo, când va trebui să îi dau. Da, acolo cred că sunt de la Zebra, aici sunt Caeruleus, aici sunt de la Estere. O parte din ei ies, pentru că sunt două versiuni de Estere, sunt Red și Red Blue. Unii ies portocaliu, cum sunt părinții, unii ies cu mutație albastră. Iar aici am în gara și alți Caeruleus, ieșiți pe neașteptate. Fiind mai puțin în maternitatea asta, i-am pus și pe ceilalți aici. Peștii vor să mănânce. Fomiștii. Da, ia că le pot da de mâncare acum. Cred că pot să-i filmez de aici, că se va vedea. Mâncarea trebuie dată în așa fel încât să nu rămână foarte mult în acvariu, pentru că va deteriora calitatea apei și asta e întotdeauna de evitat. Da, e o problemă că îmi scot apa afară din acvariu. Capacele din comerț nu sunt chiar atât de bune pe cât trebuia sau pe cât sunt lăudate. Peștii reușesc să scoată apa. De fiecare dată când le dau de mâncare am grijă ca tot excesul de apă ieșit să fie șters pentru a nu umfla mobila, pentru a nu rămâne dâre de apă pe geam. În zona asta apa este foarte dură, are o concentrație de cave destul de mare și
rămân pete pe geam, inestetice, care în timp se adună și vor forma niște cruste foarte inestetice pe acvarii. Da, o chestiune pe care am zis să ți-o spun, din experiența mea, știu că foarte mulți consideră că ciclidele au nevoie de temperatură foarte ridicată. Nu este așa. Acvariul meu este un acvariu care, deși are filtrul nu a fost folosit niciodată, încălzitorul nu a fost folosit niciodată. Volumul fiind mare sau măricel de apă, temperatura apei nu fluctuează foarte brusc. Ia temperatura din apartament și în plus de asta, lumina funcționând cam 6 ore pe zi și nivelul apei fiind destul de aproape de instalația de iluminat, apa se încălzește de la lumină, astfel încât și când lumina este stinsă, deși temperatura practic ar trebui să fie cea din apartament, apa este mai caldă. Am cam 25 de grade în acvariu, temperatura din casă este de 22-23 de grade. Un alt motiv pentru care temperatura apei nu trebuie să fie foarte ridicată este că trezește instinctele reproductive ale peștilor și le crește implicit agresivitatea, lucru care iarăși nu este de dorit. Una la mână nu prea ai ce face ca amator în hobby cu un șir nesfârșit de pui și pentru a nu se ajunge la suprimarea acesteia din stadiul de icre, prefer să nu se reproducă și să-ți rămână și peștii neagresați. Și le lungește și durata de viață. Da, exact. Același lucru îl pot spune pentru cealaltă categorie de pești pe care o am, beta. Și imediat ajungem să vedem și peștele ajungem și la ei. În fișa peștelui, dacă e de citit oriunde, întotdeauna se dau o temperatură minimă și o temperatură maximă. Din experiența proprie, temperatura, o idee mai sus de cea minimă este de preferat. Peștele este activ, are un sistem imunitar mai bun, nu are permanent instinct de reproducere, ceea ce se întâmplă la temperaturile mai mari și durata lui de viață este mai mare, având un metabolism normal și nu accelerat de temperatura ridicată. La fel, nici ciclidele nu au încălzitor la mine, nu au nici beta. Adică vedem aici un încălzitor, dar nu este în funcțiune. Exact. Este pur și simplu decorativ. Am vrut să văd în primul rând cum fluctuează temperatura în acvariu. Am văzut că a rămas relativ constantă. Singurele perioade când am avut probleme au fost vara, când temperatura apei crește extraordinar de mult în apartament. Apartamentul se încălzește și nu am niciun fel de posibilitate pentru răcirea apei. Am avut în timpul verii, cred că 28-29 de grade în acvariu. Nu s-a pus niciodată problema să am griș la pești. Am avut doar o perioadă, n-am avut plante și adăugam cam o lingură de sare de bucătărie neiodată la pești. Combinată cu temperatura, a funcționat ca agent antibacterian și antifungic extraordinar de bine. Am avut și pești care au fost bătuți când se stabilea ierarhia în acvariu la început, care și-au revenit extraordinar de bine. Ca o paranteză, vis-a-vis de sarea care se poate pune în acvariu, conform legislației din România, nu se mai poate comercializa sare fără iod. Există un fond genetic cu probleme de tiroidă. Asta face ca sarea care se comercializează să fie tratată din start cu iod. Nici măcar cea luată de la saline nu se mai vinde neiodată. E posibil doar dacă, să zicem, cumperi, știu și eu, o piatră de sare, aceea să fie neiodată. Eu am găsit-o într-un lanț de farmacii ca sare fără iod. Este foarte ieftină, am luat o grămadă de pungi ca să fiu sigur că mi-ajunge și că nu rămân fără. Acum pun mai puțină pentru că, am spus mai devreme, nu am fost crescător de plante niciodată. Le-am folosit doar ca material filtrant biologic și nu știu ce impact ar putea să aibă sarea asupra lor sau dozele de sare care aș putea să le pun în acvariu.
dar ca atenționare, chiar și sarea pentru murături, cum se spunea odată că poți să cumperi sare de murături și aceea este în regulă, veți constata că nu mai este neiodată, are și aceea iod. Verificați sursele de achiziție a sării. Sunt produse străine pe piață care sunt cu sarea pentru acvariu, dar acelea sunt, având în vedere că există o alternativă ieftină pe piață, nu se merită cumpărată. Mergeți în niște farmacii, sarea se numește Alevia. Așa ceva. Este singurul produs pe care l-am mai găsit fără iod. Și o pungă de genul ăsta este 2,5 lei. Are 500 de grame, deci ajunge pentru perioade super îndelungate. Sincer, mi-am luat 10 pungi odată, deci am 5 kg de sare doar pentru așa ceva. Sper să nu am nevoie de ea, o țin pentru tratamentele tradiționale de griș sau în cazul în care mai mi-apar ceva infecții fungice. Plus, sarea are un rol de a diminua efectele negative ale nitriților și în momentele în care am avut probleme serioase, adăugam sare și peștii vizibili dintr-un înnot foarte haotic și așa, Exact. nu se mai comportau la fel și s-au comportat mult mai bine. Experiența mea este că în anumite cazuri poate să prevină decesele subite ale peștilor nou aduși. Și am avut pești care mureau la 2 zile, maxim 3, cu toate că aveam filtru ciclat și tot. Era o problemă de schimbare a chimiei a apei, probabil. Da. Și mureau foarte repede și am luat tot din același set de pești, am băgat sare și au fost probleme. Într-un fel se vede că am avut schimbul săptămânal de apă ieri. Cred că marea majoritatea masculilor adulți au chef de joacă, să spun așa. Probabil peste vreo săptămână o să trebuiască să văd efectul la femele dacă vor sau sunt pregătite să depună. O altă paranteză sau o altă informație legată de ei, femele ținând icrele în gură, le țin cam 3 săptămâni. Femeia în acest timp este vulnerabilă, nu se poate apăra. Nici nu se hrănește, presupun. Nici nu se hrănește. Au un comportament foarte interesant, pe care l-am observat de foarte multe ori. Femeia se preface că mănâncă, dă semne ca și cum și-ar apăra teritoriul și că ar fi deranjată de alți pești. Asta pentru a nu se vedea că are pui. Se pot identifica cu ochiul liber că țin icre pentru că formează un fel de gușă. Acum depinde și de nivelul de agresivitate al tancului. Femelele pot fi lăsate cele 3 săptămâni și să scuipe singure puii, care, dacă nu se doresc a fi salvați, vor fi hrană sau vor fi găsiți în filtre. Sau se pot scoate mai devreme de cele 3 săptămâni, femeia chiar le va ține. Când puii deja, să zicem, în apropierea celei de-a 3-a săptămâni complete, pot înnota și sunt scoși în maternitate. Pot fi scoși din gura femelei cu ajutorul unei cleme, având foarte mare grijă pentru a nu-i se rupe femelei dinții sau buzele, sau pot fi, în cazul în care se dispune de un acvariu suplimentar, scoase când se apropie termenul, lăsate acolo cu ceva zonă în care se pot ascunde femelele și vor scuipa singure puietul pe care îl țin. N-am apucat să le folosesc, am și 2 incubatoare de icre, aceasta ar fi o altă alternativă. În momentul în care se vede că femeia va ține icre deja, se pot scoate icrele într-un vas, puse apoi culese și puse într-un incubator și incubatorul respectiv legat la pompă de aer cu un flux de aer cât să miște icrele pentru a nu face ciuperci și a fi deteriorate, dar cât să nu afecteze puietul când se formează. Și în momentul în care se vede că sacul vitelin s-a retras complet și puii au nevoie de mâncare, puii vor putea fi scoși din incubator și puși în acvariul lor pentru a fi crescuți. Sau într-o maternitate cum am eu, alternată de acvariu. Depinde de preferință. Am avut un alt capac cumpărat odată cu acvariul,
La capac s-a defectat instalația de iluminat și, sincer să fiu, a costat mai puțin să-mi iau un capac nou decât partea componentă arsă. Numai că acest capac are zona de acces doar în față și n-am putut să agăț maternitățile pe spatele acvariului cum am avut înainte, pentru a nu fi chiar atât de vizibile. Când sunt noi, sunt foarte frumoase, sunt albe, dar după o tură sau două de folosiri, chiar dacă nu se dau mâncarea cum am dat-o eu, se vor deteriora și vor arăta urât.